Ok, miliția. Vedeți și voi ce aici? What? Hei, salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Clash Royale. Astăzi o să jucăm la Worldbreakers Iceland Dash. Cu ce este vorba acest challenge? Bine, e ca la challenge-ul aceea cu porcii de unde am luat și emojul. Nu știu câți dintre voi știți acel clip. Asta este emojul de la acel challenge. Și challenge-ul acesta este fix același challenge cu porcii, adică cu Royal Hogs. Avem meciurile de la War, doar că o să dăm meciurile la War mai târziu, adică off camera. Și da, fraților, deci am mai făcut eu un meci, și l-am câștigat cu greu, de-abia l-am câștigat și eu. Asta a fost. Sincer, foarte greu challenge-ul, am dat și un graveyard din greșeală, sincer. Nu știu cât de prost pot să fiu. Și na, fraților, hai să vă spun și reward-urile. Am primul win, am primit un. Ok, miliția. Ok, miliția pe fundal. La primul win vei primi un golden chest, la două win-uri 1000 de gold, la trei win-uri încă un golden chest, la patru win-uri 2500 de gold, la cinci win-uri încă un golden chest, la șase win-uri 5000 de gold, la șapte win-uri încă un golden chest, la opt win-uri 7500 de gold, ceea ce e destul de profitant, sincer. Și la 9 win-uri 50 de gemuri. Sincer, 50 de gemuri e destul de ok. Bun. Acum, fraților, o să vă las cu meciurile de la noul challenge. Puteți să vedeți și voi ce aici? What? Eu nu înțeleg nimic. Spuneți-mi și mie ce aici.
Male, fraților! Acum spuneți-mi și mie cum a apărat treaba asta. Spuneți-mi tutorial cum să te aperi de 500 de miliarde de worldbreakeri. Uleu, mamă, mâncați-și. Uleu. Și cam atât cu clipul de astăzi, fraților, sper că v-a plăcut, sincer, challenge-ul ăsta a fost o nebunie totală, deci nu vreți să... Deci, ați văzut și voi ce nebunie e challenge-ul. Deci, World Breakers, Iceland Dash, mam. Și, sincer, arena pare destul de șmecher, adică, sincer, arena e destul de șmecher, mi-a făcut o impresie destul de bună, doar că sunetul nu este făcut, sincer. Nu este făcut deloc sunetul, ceea ce e cam nașpa în principiu, că aș fi vrut să aud o muzică nouă, doar că na. Bănuiesc că cerea super să o să lucreze la treaba asta. Oricum, fraților, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like dacă voi sunteți interesați cum a fost la haul la nou emote, adică cu la challenge-ul acela cu porcii. Aveți un clip, e de vreo 40 de vreo 40 de minute, de mai de mult, cam din martie, februarie, cam din martie, deci na, eram începător pe atunci. Și da, fraților, clipul în partea stângă, dacă voi vreți să-l urmăriți, cum am luat eu noul emoji, să știți că acel clip de 40 ceva de minute e partea a doua. Am mai făcut un clip care e partea a întâi, clipul pe care vi-l sugerez e partea a doua, da? Și da, fraților, eu am fost Alexandru și ne auzim data viitoare. Bye!